Bună fraților, eu sunt Octi și astăzi vom filma un episod de Food Draft. Dar cel la Food Draft nu mi-a ieșit, a filmat nașpa, nu știu de ce. Și hai, am ales 4-3-3, luăm pe Pogba, facem din Anglia. Cesc Fabregas, ce știți voi, așa, LW, hai, Denis Suarez, 98 Suarez, Mkhitaryan, avem destul chemistry, Baines, Mertesacker. Ăsta îl vom filma un pic mai repede pentru că trebuie să plec. Și da. Coleman, 78 chemistry. Păi, ce portar de tăcăcat îmi dați. Patinda și aici portar tăcăcat de bat. Smile. Hai, încă bă bun, încă bă, îmi trebuie încă bă, luăm pe Zabaleta și îl băgăm aici, 96 chemistry, e bun și 96, să continuăm repede, luăm la nimereală, pentru că, vai, scuzați că am intrat pe altă chestie, legendă, dar nu o să o bag. O bag ca să avem 100% chemistry. Să vedem. João Mario, Lewandowski, Griezmann. Haideți. Piqué, tot dacă nu o să-l folosesc. Îl luăm pe Piqué. Și acum pe așa. Asens. Mai avem 3. Messi. Neymar, ce prost. Walker. Și aici Immobile. Da. Bun. Să trecem mai departe. Destul de bun. Play cu Villarreal. Mkhitaryan și Pogba. Și Cesc Fabregas să scrie 3-0. Și când cu Real Madrid. Haide. Mkhitaryan, Bale. Nu mă băt cu 2-1. Deschide doar gold pack-urile. Pedro, nu, Marco Alonso. Bun. Gold pack. Tot unile în formă. L-am câștigat pe Radu. Pe ăla nu-l vreau. Ia să vedem cine câștigă în finală. Da, așa. Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!